poliția. Să vină poliția și nu e de vina mea. Să vină jandarmii de la București. E vina dumneavoastră, A mea? Păi al lui mama, autobuzul ăsta să fie vina mea? Nu, ce zic eu, patronul. Deci când pleci dimineața, controlează-ți sistemele, da? Păi ce vina mea că s-a lucrat cu el? Durează instalația. Asta e, îți dau data mai devreme viitoare. ca să ajungem mai târziu. Dacă omul pleacă fără bani la el și are cartelă, ce face, mă? Cu ce-ți plătești? Păi pe mine o cer, nu? Păi pe cine? Păi nu ești, mă, tu cu șoferul? În momentul Păi ăsta, am o mașină. domnule, dumneata în momentul ăsta pleci, nu asculți un patron, asculți atâția oameni care sunt în mașină și întârziem. Da. Uite, bă, coborâ șoferul să moară, bă, mine, bă, dacă n-a capat. Unde-i domnule, ia să chemăm noi poliția. Ia-mă și... Să vină mascații de la București. Ia-mă și mascat.